18 bilete la pariuri sportive plasate la agenții precum Winner, Superbet și Getbet. Începem cu primul bilet de la Neluțu Modrojan, cel care are și un interviu aici pe canal. Dacă intrați în playlistul cu podcasturi, ascultați acolo cum și cât câștigă Neluțu Modrojan și mai ales de ce. Acesta este seria codul biletului pentru Winner, iar aceasta este partea principală a biletului, da? Și se încheie cu acel cod cu care a început. Al doilea bilet, acesta este seria 21 de evenimente de la Neluță Modrojan și, bineînțeles, partea principală. Plasat la Winner, continuăm cu bilete de la Adrian Nazar cu cotă 928 și cotă 296. Miză 3 lei. Miza va aparține ca de fiecare dată. Încă un bilet, 150 și 2, seria biletului Superbet. Și încheiem cu 149 cotă de la același Adrian Nazarcu. Adrian Ilie nu se lasă mai prejos, meciuri de la ora 15, dar vedeți, grosul începe de la orele 19:00, așa cum vă spuneam, meciuri interesante. Seria biletului aveți trecut aici cu roșu, da? Miza vă aparține, ca de obicei, pariați doar cât vă permite să suportați pierderea. Vedeți și voi, Cristian Vlad Alexandru mizează 600 de lei pe această cotă, 846, dar v-am spus, el are un alt fel de buget, nu pariați atât cât pariază el, pentru că el își permite, poate 600 de lei pentru el poate fi cum este pentru noi un 50 lei. Sunt pentru noi 50 lei. Continuăm cu cotă 21 de la același Cristian Vlad Alexandru. Miză 100 de lei. Matescu Alexandru, cotă 594. La Superbet, cotă 237 de la Matescu. Și în sfârșit bilete de la Chris Laura, 7307 cotă pentru acest bilet Superbet. Cine este Chris Laura? La fel găsiți în secțiunea de podcasturi. Vedeți câte bilete a câștigat și mai ales cum. Aveți fotografii cu biletele ei câștigătoare undeva la 8,5 miliarde de lei vechi. Al doilea bilet, tot de la ea, cotă 73.120. În stilul ei caracteristic acest bilet, chiar vă invit să ascultați acele podcasturi când aveți timp suficient. Simona Aldea vine și ea cu bilete Superbet, dar și la Getbet. Al doilea bilet, când vă spun că sunt cei mai buni chiar pariori, chiar sunt cei mai buni pariori, aveți podcast și cu Simona Aldea. Ascultați și vă decideți singuri dacă merită să primiți un sfat de la acești pariori care postează absolut gratuit prin grupurile de pariuri sportive. Cotă 564, seria biletului o aveți aici, iar partea principală a biletului este aceasta. Este plasat la Getbet, aceea Simona Aldea. Și într-un final vine și biletul lui Paraschivan Cosmin, s-a întors în țară, miză 285, la fel și el joacă la fel de agresiv. El este băiatul care anul trecut când s-a întors în țară a luat undeva la 10.000 de euro în o săptămână, două, ceva de genul cât a stat. Sperăm să fie cu noroc și de data asta și îi urăm succes. Așa arată biletul său, cine vrea să se inspire, grijă mare la miză, pariați doar atât cât vă permiteți să suportați pierderea. Eu am fost Nicolae Vasile, mă înclin.